Care este cea mai grea limbă din Europa de învățat? Ei bine, răspunsul nu e chiar atât de simplu. De exemplu, spaniola are o pronunție directă, regulile gramaticale nu sunt atât de complicate, iar cuvintele seamănă mult cu cele din engleză. Puțin mai sus găsim germana. Deși logica propozițiilor e clară, declinările și cuvintele lungi pot să-ți dea bătăi de cap. Iar franceza, mulți o consideră romantică, dar pronunția și excepțiile din gramatică îi sperie pe începători. Apropo, mi-am lansat și un canal de YouTube numit România pe harta. Acolo apar cu fața și povestesc în detaliu despre topurile astea. Dacă vrei să fii printre primii care le văd, abonează-te. Găsești linkul în bio. Ajungem acum la limbile slave, cum ar fi poloneza. Aici intră în joc diacriticele și sunetele greu de reprodus, plus o gramatică rigidă. Dar pe primul loc se află limba română. De ce? Pentru că îmbină elemente latine cu influențe slave, turcești, maghiare și grecești. Are diacritice, verbe neregulate și expresii care nu se traduc ușor. Și deși face parte din familia limbilor romanice, regulile ei unice îi pun în dificultate chiar și pe cei care vorbesc italiană, spaniolă sau franceză. Așa că dacă ai reușit să înveți româna, felicitări! Ai învins una dintre cele mai complicate limbi ale Europei.